Du-te, Soros, spală-te pe picioare. Eu sunt super bitate, Vanessa e pe Marte. Mai bine pe Marte decât necărarea aia. Bă, nu vă certați, faceți-vă cărările și stați și taci. Să văd pe viață de terasa ta și altceva nu puteam să pun că nu rima. Dă-te mă în pula mea și tu. Bă, căcatule, scoate ochelarii. Ăia zici că ești cu școlarii, iar zici că ai cancer să moară mami. Dă-te, fă de aici de ginger proastă, scoasă din Harry Potter, sora lui Weasley. Manturez cu vânălă și-ți fac mare cheie. Eu m-am săturat, voi v-ați ofticat. Am venit după voi, am văzut mare bif și am plecat. Și m-am apucat de trap solo. Cine te-a întrebat? Te-ai băgat ca musca în căcat. Eu sunt vânălă și te lăchesc imediat. V-am dat cu muia în cap. M-am băgat în piesa voastră, v-am furat Fani și Golani. Am luat internet, o să vă rup și pe voi și-am plecat, hai pa. Sus-și-mi pare rău că ți-am dat distrect. Mie dor de bucile tale, m-am întors direct. Te ieri, Soros, stai chill și mie mi-a fost dor să ieșim. Bă, mă bucur că v-ați împăcat, hai să ieșim să facem o ciotă babană, să ne spargem puțin. Cariera mea de solo nu merge, m-am bășit puțin pe intro. Oh, și s-a speriat YouTube-ul.